În anul 1901, în această casă a trăit o bătrână care practica magia neagră. Numele acesteia era Sofica, fiind cea mai cunoscută vrăjitoare din zonă. Există multe povești despre ea. Se spune că bătrâna, după ce a rămas văduvă la doar 40 de ani, i-au murit și copiii, rămânând singură. Și din cauza asta a prins o ură pe Dumnezeu, spunând că din vina lui i s-a întâmplat toate acestea. Legenda spune că într-o seară a venit diavolul la ea acasă sub forma unei năpârci și i-a promis că dacă face legământ cu el, îi va da multă putere și nu va mai fi singură niciodată. Și așa s-a și întâmplat. Bătrâna a făcut pact cu diavolul. Din seara aceea era cu totul altă femeie. Se transformase într-o vrăjitoare, o slujitoare a satanei. Vremea a trecut și bătrâna a murit, dar legământul cu diavolul nu s-a încheiat aici. La câteva zile după mormântare, bătrâna a făcut ravagii în tot satul, se transformase într-un strigoi. Un strigoi care venea în fiecare noapte pe la casele oamenilor, ucigând animalele și îngrozind lumea. Era de neoprit. Până când, într-o seară, la miezul nopții, sătenii s-au strâns la mormântul său, au dezgropat-o, înfingându-i un țepuș de lemn în inimă. Salutare fraților, sunt Lauțu și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi voi merge în casa vrăjitoarei Sofica, bătrâna care s-a transformat într-un strigoi. Casa este chiar acolo jos în vale, iar în momentul acesta, chiar dacă nu o să credeți, stau pe sute de morminte. Pentru că locul ăsta pe care mă aflu eu a fost vechiul cimitir al satului. Deci în locul ăsta au fost înmormântați acum câteva sute de ani o mulțime de localnici. Cu timpul mormintele au dispărut, singurele care au rămas în picioare sunt aceste cruci din spatele meu. Bun fraților, acum voi coborî în vale pentru că acolo se află casa Soficii. Din zona aceasta doar casa ei a reușit să rămână în picioare, pentru că acum câteva sute de ani locul acesta era plin de case, dar sătenii au murit și locul a devenit efectiv un loc pustiu. Ok fraților, am ajuns, chiar acum am intrat în grădina Soficii, iar casa este puțin mai în față, sper doar să pot intra în locul ăla pentru că totul e foarte împădurit. Casa ei este în zona aceea, poate pot intra pe aici, dar nu cred, n-am cum, va trebui să o iau prin vale. Fraților, am ajuns chiar în fața casei Soficii, care este chiar în spatele meu. Mi-a fost foarte greu să ajung până aici pentru că toată zona e împădurită, a trebuit să o iau prin vale, tot sunt de la picioare, dar totuși să vedem ce se ascunde în spatele acestor ziduri. Aceasta este casa. Deci, priviți ce micuță era căsuța Soficii. Aici lămpașul, pentru că pe vremea aceea nu era bec și se stătea la lumina lămpașului. Asta cred că a fost
geanta ei. Ce e asta? Oala. Deci imaginați-vă cât e de veche casa asta. O sticluță. Poate era folosită pentru vrăji. Sper doar să nu se dărâme pe mine. Aici era cuptorul. Iar aici, în zona asta, patul. Ok, fraților, să vedem ce găsim pe aici. Fraților, cred că am găsit căldarea în care făcea vrăjile. Deci aceasta este. E posibil ca în căldarea asta să fi făcut vrăjile. Poate chiar și furca aceasta este un obiect care o ajuta la vrăji. Se pare că este ars. Să vedem ce mai descoperim pe aici. Se pare că atât e tot. Acesta a fost grajdiul, șura, posibil cocină și nu vine să cred, căsuța este doar aceea. Deci priviți ce căsuță mică avea. S-a auzit un zgomot din casă.